În tutorialul de astăzi voi prezenta motivarea și evaluarea angajaților. Vă voi arăta cum să creați o provocare, atribuirea provocării unui angajat sau a unei echipe și vizualizarea rezultatului. Motivarea și evaluarea angajaților este un lucru esențial într-o companie. În ODO, acest lucru se realizează relativ simplu din partea de resurse umane. Putem observa în partea stângă un submeniu, iar pe partea de angajați putem să vizualizăm angajații existenți în companie și putem să creăm alți angajați. Dacă dăm click pe un angajat, putem să observăm informații publice despre acesta, obiective și informațiile personale. Dacă vrem să creăm o provocare, intrăm în Challenges și acționăm butonul Creați. Putem observa o casetă care trebuie completată cu numele provocării, sumă totală de facturat. Selectăm persoanele cui atribuim această provocare, selectăm managerul de vânzări, periodicitatea lunară, modul de afișare obiective individuale. Selectăm responsabilul, data de început a provocării, luna august 3 și sfârșitul 31. Pe partea de obiective adăugăm obiectivele, total de facturat și valoarea 20.000 de lei. Recompensă. Pe partea de recompensă, pentru reușita fiecărui utilizator vom acorda o recompensă. Putem observa două recompense deja existente, dar putem să creăm și să edităm o altă recompensă. La insignă se scrie numele recompensei, în partea aceasta se pune descrierea recompensei, cui o acordăm și acționăm butonul Salvați. În cazul nostru, selectăm recompensa Genial. Pentru primul utilizator, Genial. Pentru al doilea utilizator, putem să selectăm recompensa Foarte bine și acționăm butonul Salvați. Iar apoi Start provocare. În momentul acesta am dat Start provocări, iar pe partea de Challenges ne apare provocarea salvată. Pe partea de istoric ne apare provocarea pe angajat, managerul de vânzări are o provocare, are de facturat suma de 20.000 de lei, iar în momentul de față a facturat 19.999. Această provocare se poate vizualiza sub formă tabelară sau sub formă Kanban.